Bună ziua din nou! Vreau să vă prezint astăzi operațiunea de mușuruire a cartofilor cu ajutorul motocultorului de grădină, echipat cu greutățile modulare frontale, Rarița, și de data asta încercăm cu roțile de cauciuc ca să nu provocăm cartofilor niște răni suplimentare. Aceștia sunt cartofii. Acesta este rezultatul de până acum. Și să încercăm să-i dăm drum. Mai sunt vreji atinși, dar nu foarte mulți. Și în general, operațiunea este o reușită. Aștept comentariile dumneavoastră pe canalul meu de YouTube.